Mulți oameni trăiesc astăzi cu sistemul nervos într-o stare constantă de alertă. Stresul se acumulează în corp, respirația devine superficială, iar mintea rămâne într-un flux continuu de gânduri. În timp, această stare poate duce la oboseală cronică, anxietate și pierderea sentimentului de echilibru interior. Acest curs a fost creat ca un proces de reset pentru sistemul nervos. Prin respirație conștientă și practici ghidate, vei învăța să eliberezi tensiunea acumulată în corp, să calmezi mintea și să readuci organismul într-o stare de siguranță și echilibru. Respirația este unul dintre cele mai puternice instrumente pe care le avem pentru a influența modul în care corpul nostru răspunde la stres. Pe parcursul acestui curs vei descoperi cum să folosești respirația nu doar pentru relaxare, ci pentru o reglare profundă a sistemului nervos și pentru reconectarea cu propria stare de bine. Gândește-te la ultimele ore dintr-o zi obișnuită de muncă, e-mail-uri care vin în continuu, mesaje, ședințe, lucruri de rezolvat în același timp. La finalul zilei simți că mintea încă merge, chiar dacă programul s-a terminat. Mulți oameni cred că stresul vine doar din volumul de muncă, dar de multe ori stresul apare pentru că sistemul nervos nu mai are momente în care să se regleze. Corpul rămâne în alertă ore întregi. Un lucru foarte interesant este că în momentele de stres, respirația se schimbă automat, devine mai rapidă, mai superficială. Uneori aproape că nici nu o mai observăm. Pentru creier, acest tipar de respirație transmite un mesaj foarte clar. Există un pericol. De aceea, corpul rămâne tensionat. Dar dacă schimbăm respirația, transmitem corpului un mesaj complet diferit. Mesajul că este în siguranță. Vă invit să testați acum un exercițiu foarte simplu. Durează mai puțin de 2 minute, dar poate schimba complet modul în care se simte corpul vostru. Stați confortabil pe scaun. Dacă doriți, puteți închide ușor ochii și începem. Vom inspira scurt pe nas timp de 4 secunde și vom expira pe gură timp de 6 secunde, astfel încât expirația să fie mai lungă decât inspirația pentru a ne putea liniști sistemul nervos. Începem. Inspirăm. 1, 2, 3, 4. Expirăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și continuăm în același ritm până când se va termina timpul. Inspirăm. Expirăm. Inspirăm. Expirăm. Inspirăm. Expirăm. Inspirăm. Expirăm. Inspirăm. Expirăm. Inspirăm. Expirăm. Și ultima serie de respirație. Inspirăm. 1, 2, 3, 4. Expirăm. 1, 2, 3, 4, 5,
6. Rămânem câteva secunde în această stare și observăm cum s-a schimbat respirația noastră. Dacă este mai lentă, dacă noi suntem mai relaxați și încercăm să ne păstrăm starea cât mai mult timp. De multe ori oamenii sunt surprinși cât de repede se poate schimba starea corpului, doar prin respirație. Ritmul cardiac se poate stabiliza, tensiunea din corp începe să scadă, iar mintea devine puțin mai clară. În mediul profesional, aceste tehnici sunt folosite pentru reglarea stresului, creșterea capacității de concentrare, prevenirea burnout-ului, gestionarea situațiilor tensionate. De aceea, tot mai multe companii introduc programe de respirație conștientă și reglare a sistemului nervos pentru angajați. Exercițiul pe care l-am făcut acum este doar o introducere. În programele dedicate pentru companii, lucrăm mult mai profund cu tehnici care ajută angajații să își reducă stresul, să își crească energia și focusul, să își regleze starea în timpul unei zile de lucru. Observați pentru o clipă dacă respirația este puțin diferită față de acum 2 minute. Uneori credem că avem nevoie de lucruri complicate pentru a ne schimba starea, dar corpul nostru are deja un instrument extraordinar, respirația.